Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. Pentru cei care doriți etalări în tarot, le găsiți pe canalul de YouTube Salem Taroco, unde acolo fac doar etalări în tarot. Deci fiecare canal are specificul său. Aici, în primul rând, văd că este vorba de o persoană cu inițiala A, o persoană cu inițiala A care peste 3 puncte vă dă de veste sau poate chiar vine la voi, vine în casa voastră. Poate să fie, bineînțeles, această inițială de A, din o inițială din nume, nume, prenume, dar poate să fie vorba de orașul în care locuiește sau țara în care locuiește, strada pe care stă și așa mai departe. Mai văd aici pentru voi vârsta de între 20 și 30 de ani. Poate să fie inclusiv vârsta acestei persoane, dar nu neapărat. Poate să fie orice alt număr care vă reprezintă. De ce nu? Poate să fie inclusiv o dată de naștere. Această persoană vă caută pentru un nou început, pentru a da un refresh relației voastre, dar dacă sunteți împreună și nu sunteți separați, poate să fie vorba de un nou pas în relația voastră. Sau cine știe, poate că sunteți căsătorite cu această persoană de peste 20 de ani și uite ce să vezi, acum vine această persoană la voi și zice: vreau să reînnoim jurămintele, vreau să schimbăm lucrurile într-un mod diferit, vreau să facem acum ce nu am făcut la tinerețe. Da? Poate să fie și o astfel de situație. Ideea este că, indiferent de propunerea cu care vine această persoană, propunerea și ideea vă va încânta foarte mult. Și nu cred că veți sta foarte mult pe gânduri să vă gândiți dacă se merită, dacă nu se merită, dacă este un pas bun sau este un pas mai puțin bun, ci din contră, cred că treceți imediat la acțiune. De ce? Pentru că această persoană știe cum să vă ofere siguranță, știe cum să vă ofere protecție, știe cum să vă facă să vă simțiți protejată, în siguranță, știe cum să vă facă să vă simțiți bine lângă el sau lângă ea. Nu știu aici despre ce este vorba, dar avem un cuvânt cu buc. Acum, poate să fie vorba acest buc, poate despre un cuvânt sunt niște litere dintr-un alt cuvânt, poate să fie vorba de, cine știe, de București, de o bucată de ceva, nu știu, poate mai aveți o bucată de pământ de împărțit sau ceva de această natură și datorită faptului că trebuie să discutați despre bucățica respectivă, uite ce să vezi, există și posibilitatea unei reîmpăcări între voi doi sau poate că nu vreți neapărat să vă împăcați acum, dar cel puțin vreți să fiți foarte buni prieteni. Ideea este că pe foarte mulți dintre voi răsăritul vă prinde împreună sau poate că, cine știe, această persoană vine și vă spune: hai să mergem 2 zile la mare și să prindem răsăritul împreună. De ce nu? Nu are importanță vârsta pe care o aveți, dar este un moment frumos. Sau poate că acum puneți semințele, cum se spune, sădiți semințele unei noi relații cu care veți ajunge într-un punct destul de frumos. De ce? Pentru că aceste semințe pe care voi le plantați acum, ce să vezi, vor răsări și va fi un lucru foarte bun și foarte frumos pentru voi. Deci, indiferent că sunteți deja într-un cuplu, indiferent că sunteți separați, cei care vreți să porniți pe un nou drum alături de o anumită persoană, să știți că este un drum bun, un drum plin de bucurii, un drum poate care până în acest moment n-ați avut un astfel de
parcurs în viața voastră. Dar uite că de această dată lucrurile pot fi și pozitive. Aici avem inițiala D, inițiala R, dar mai văd aici o cifră, un cuvânt care ne spune 2. 2 sau dual. Da? Poate să fie vorba că aveți de ales între două persoane, dar poate să fie vorba și că această persoană este destul de duală și nu știți ce să credeți. Dacă într-adevăr de această dată va face lucrurile așa cum le spune sau în continuare este destul de dual. Aici această persoană, bineînțeles că de multe ori se confruntă cu această dualitate, inclusiv el sau ea, pentru că și nu-i place faptul că are parte de această dualitate și n-ar fi nimic exclus chiar să spună, uite, m-am hotărât să apelez la cineva de specialitate pentru a nu mai fi atât de dual sau duală cum a fost până în acest moment. Sau poate că chiar voi îi propuneți un astfel de lucru și, ce să vezi, persoana respectivă chiar se conformează. Mai avem aici inițialele C, S, C. Da, acum depinde pentru fiecare dintre voi ce înseamnă aceste inițiale. Aici un pic de atenție la o persoană cornută. De ce? Pentru că această persoană este un pic o persoană cam destul de fățarnică. Nu este o persoană chiar atât de bună pe care să vă puteți baza, indiferent că vorbim despre cineva din anturajul vostru sau poate chiar fiul, fiica voastră, nu știu, ceva de această natură. Este o persoană care pe undeva, da, zice, este ok, este bine să faci, dar pe urmă parcă totuși vine și vă reproșează anumite lucruri. Sau poate că tocmai această persoană este o persoană duală în care pe undeva vă spune, da, vreau să-ți refaci viața, vreau să fii fericit, fericită, dar pe de altă parte parcă vine și vă zice, nu e persoana potrivită pentru tine, stai și mai așteaptă și așa mai departe, stai că acum avem noi nevoie de tine și așa mai departe. Este bine să vă gândiți foarte bine ce alegeți și să știți sigur dacă ascultați de această persoană sau nu. Pentru că această persoană întotdeauna va avea nevoie de voi, nu e că are nevoie doar acum și gata, dar depinde și de viața voastră cum vă continuați. Aici cred că o parte dintre voi aveți în minte acel cuvânt dar. Dar dacă fac așa, ce se va întâmpla? Dar dacă nu fac, oare cum va fi? Dar dacă sar peste problema asta, oare pot să trec la următoarea? Nu puteți să săriți peste etapele vieții, ci trebuie să le luați pe fiecare în parte așa cum vin ele. Și să nu vă mai întrebați, dar oare persoana respectivă acceptă, dar oare persoana respectivă va face așa sau va accepta sau nu va accepta. Nu, aici trebuie să vă puneți problema cum este cel mai bine pentru voi, pentru că celelalte persoane, dacă vor să fie în preajma voastră, n-au decât să accepte și deciziile pe care voi le luați. Pe lângă asta văd că mai aveți o persoană cu inițiala T, o care vă dă vești și vă dă vești destul de bune. Poate să fie vorba inclusiv și despre sănătate. Este posibil chiar să vă gândiți dacă aveți anumite probleme de sănătate, să știți că probleme de sănătate foarte mari nu aveți. Da, există mic disconfort, ca să zic așa, dar nu probleme foarte mari de sănătate. Dacă vă gândiți, dacă vă veți mai căsători vreodată, să știți că da, veți primi inelul și vă veți mai căsători indiferent de vârsta pe care o aveți sau cel puțin veți avea un partener sau parteneră la bătrânețe dacă asta vă preocupă foarte, foarte mult. Văd că aveți întâlnire poate cu familia, cu prieteni, aveți inițiala G, inițiala S, aveți, cred că o parte dintre voi chiar pentru un viitor partener sau parteneră vă rugați la Arhanghelul Gabriel sau Zagadiel, ceva de genul,
Și să știți că faceți foarte bine. De ce? Pentru că acești îngeri vă ajută și vă îndeplinesc dorințele pe care voi le vreți. Dorințele voastre se îndeplinesc chiar dacă au fost destul de multe piedici și cumva v-ați gândit că nu credeți că se mai poate întâmpla. Uite că se poate întâmpla și deja dorințele sunt în drum spre voi. Depinde doar de voi cum le primiți. Pentru că este posibil să le primiți, dar este posibil în aceeași măsură să spuneți, las că nu cred. Cu cât spuneți mai mult, las că nu cred, cu atât dorințele voastre întârzie să apară. Dacă îți dorești ceva, dar nu-ți dorești din adâncul sufletului și în permanență ai îndoieli, cu atât dorința respectivă întârzie să apară la voi. Nu neapărat că nu se întâmplă sau nu e că anumite dorințe pentru unii există, pentru alții nu, ci este problema de cum gândim și cum manifestăm ca aceste dorințe să ajungă la noi cât mai repede. Eu cam atât am avut de spus pentru voi, vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!